Bună, draga mea din Zodia Rac! Astăzi vreau să deschid cărțile pentru tine, să vedem cum o să fie de pe data de 8 până pe 14 august, cum o să fie pentru tine în această săptămână. Rac, 8-14 august. August. Această săptămână o să fie o săptămână un pic așa cam mai încărcată, cu unele lucruri care trebuie să le rezolv de mult timp și parcă până acum te ținea ceva sau încurcau drumurile tale ca să poți să rezolvi această situație. Ești o persoană foarte puternică, că ce-ți pui în gând, indiferent de obstacolele care le ai în fața ta, tu mergi mereu pe drumul tău. O să fie o săptămână plină de lucruri pozitive, pentru că ești învingătoare din orice situație. Este o situație în care era de mult, trebuia să o rezolvi și deja ești învingătoare. Ai o perioadă în care te gândești foarte mult la situația dată care mi-a apărut prima și Rac, este o săptămână în care ești învingătoare din orice situație, indiferent că este un divorț, indiferent că ai la muncă o problemă cu cineva sau în afacerile tale, chiar dacă cineva ți-a pus bețe în roate, tu găsești cheia și ca să rezolvi și să ai toată situația sub control. Ești învingătoare din toată această situație. O să ai un timp, o săptămână, două, în care o să stai să te gândești mult. Te așteaptă o bucurie, deja o să fii foarte fericită și împlinită cu tine însuți pentru că ai rezolvat această situație sau acest conflict în care după îți aduce foarte mari venit. Și totul este în mâna ta. Văd că iese aici, este vorba mai mult de o afacere și, draga mea, din Zodia Rac, indiferent cu ce te ocupi și ce situație ai avut prima în care orică vroiai să te dezvolți în afacerea ta și în comunitatea ta să crești și cineva nu-ți dădea voie, uite că toate drumurile sunt deschise pentru tine și o să-ți aducă o să ai așa o împlinire, o să ai o săptămână plină așa, o să te simți tu mai puternică decât ești și o să-ți dovedești că nu trebuie să o dovedești la nimeni, o să-ți dovedești ție că ești puternică și totul este în mâinile tale. Mă bucur mult și îți urez o săptămână cât mai împlinită și ne auzim în curând. Pa, pa!